Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare. Haideți să vedem ce surprize are pentru voi această etalare. Și avem două variante. Varianta numărul 1, care ne spune: oferă-ți cât mai multe bucurii. Ești fericit atunci când te afli în locul în care îți dorești să fii, cu persoana cu care îți dorești să fii, făcând ceea ce îți place. Banii nu au nicio legătură cu fericirea. Iar varianta cu numărul 2, da, nu vei atinge niciodată adevăratul tău potențial dacă eviți frica. Mai curând îl vei atinge antrenându-ți curajul, adică făcând orice lucru care simți că îți va elibera sufletul, chiar dacă te temi. Da? Bun, deci sper că unul dintre cele două mesaje pentru voi v-au făcut să vă alegeți varianta cu care să vă potriviți. Dar dacă nu e niciun fel de problemă, puteți să ascultați ambele variante și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem prima variantă ce vrea să vă spună. Avem deja două cărți și ambele inversate, dar să vedem pe mai departe. Păi, în primul rând, aceste două cărți ne spun foarte clar că aveți o relație instabilă cu probleme, indiferent dacă sunteți sau nu căsătoriți, căsătorite cu persoana la care v-ați gândit. Pe lângă asta, văd că vă ghidați după simboluri și nu permiteți să intre o altă persoană în viața dumneavoastră. Aici poate fi vorba într-adevăr și de faptul că poate vă aflați într-o situație de trio și clar nu permiteți o astfel de situație, dar mai poate să fie vorba inclusiv de faptul că poate în jurul vostru se află o persoană care vrea să vă sfătuiască, iar voi nu permiteți acest lucru. Da? Deci acum în funcție de fiecare dintre voi, țineți cont că este vorba de o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Pe lângă asta, este posibil ca această situație despre care am vorbit să fi fost în trecutul vostru, să se fi întâmplat deja și să nu mai aveți nici un fel de legătură cu această situație. Iar în prezent, să aveți parte de, cine știe, o nouă iubire și să aveți cu care să comunicați destul de mult. Văd comunicare verbală și această comunicare este una destul de sinceră, chiar dacă poate uneori nu vă place ceea ce se spune, da? În viitor este posibil ca la un moment dat să vă gândiți, să vă detașați din punct de emoțional de această relație pentru a vedea dacă într-adevăr aveți anumite sentimente despre în legătură cu relația pe care o aveți sau poate doriți să vă detașați pentru a vedea dacă mai aveți sentimente față de această persoană din trecut care v-a rănit destul de mult, care v-a înșelat. Aici mintea vă spune cu totul și cu totul alte lucruri. Mintea voastră este cumva încă în trecutul vostru, încă la o anumită persoană din trecut. Poate chiar vă întrebați dacă persoana respectivă se mai întoarce sau nu se mai întoarce. Corpul, în schimb, vă spune să dați frâu liber acestei iubiri noi care a apărut în viața voastră sau, dacă încă nu a apărut, poate că apare acum în perioada imediat următoare. Când mă refer la perioada imediat următoare, mă refer la e vorba de maxim 6 luni de zile, în cel mai nefericit caz, ca să spun așa, dar poate să fie vorba inclusiv de câteva zile sau chiar săptămâni, când această persoană nouă să apară în viața voastră.
Spiritul vostru, pe altă parte, vă spune că vreți să vă detașați, că vreți să fiți un spirit liber, că vreți să fiți singur sau singură, că vă doriți o relație, dar să fie așa cum o vreți doar voi, să aveți momentele voastre de singurătate, să aveți momentele voastre de libertate, să aveți momentele voastre de izolare, să nu vă bată nimeni la cap, ceva de acest gen. Mintea spune una, corpul spune alta, iar spiritul spune altceva. Da? Și atunci e clar că trebuie să încercați să vă gândiți foarte bine și foarte serios la ceea ce vă doriți cu adevărat. Oportunitate pentru voi să știți că această posibilitate, ca această persoană din trecutul vostru se poate reîntoarce, dar bineînțeles dacă și voi vă doriți acest lucru, este posibil ca aici să nu fi spus zodiile, dar vorbim în special despre zodii Rac, Scorpion, Pești, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii, cum ar fi zodia Leu, zodia Balanță, da? Și chiar zodia Capricorn. Bun. Oportunitate de a vă reîntoarce în trecut există, doar că nu mai aveți acea încredere de a vă întoarce la această persoană din trecutul vostru și bineînțeles că e de înțeles de ce nu mai aveți această încredere, chiar dacă poate, așa cum am spus, alături de persoana respectivă poate ați avut o relație. Schimbări în viața voastră vin, potențial de schimbare este, potențial de o nouă iubire este, potențial. Aici trebuie să fiți atenți la zilele care au cifra 2 sau chiar cifra 5, dar mai degrabă cifra 2 decât cifra 5. Sau, de ce nu, poate că cifra 8 sau poate că noua persoană care a venit poate în viața voastră sau care urmează să vină are inițiala E sau poate că se află într-un oraș sau o țară cu inițiala E, care să vă dea de gândit că veți o nouă oportunitate de a merge mai departe lângă această persoană, pentru că această persoană vă oferă iubirea de care voi aveți atât de multă nevoie. Ca rezultat al potențialului este cumva că această persoană într-adevăr se poartă foarte frumos cu voi, iar voi să aveți cumva teamă, frică, da? Pentru că poate că toate aceste lucruri persoana respectivă nu le face întâmplător și poate că își dorește cu totul și cu totul altceva și cumva își dorește să vă înșele, să vă mintă, da, voi ați rămas cumva cu gândirea de la ceea ce s-a întâmplat în trecutul vostru, încă nu ați depășit toate obstacolele, ca să spun așa, și nu aveți încredere în această nouă persoană, dar este bine să îi acordați încredere, pentru că altfel doar voi singur sau singure vă izolați, nu neapărat că vă izolați de această persoană, dar vă puteți izola și de alte persoane care intră în viața voastră și la final să rămâneți singur sau singură. Deci aici un pic de atenție la potențialul care apare în viața voastră. Da? E adevărat că poate această persoană din trecut v-a păcălit poate pe parte financiară sau poate din alte puncte de vedere, dar trebuie să țineți cont și poate că această persoană nouă care apare în viața voastră, există o oarecare diferență dintre voi și această persoană din punct de vedere financiar și atunci este posibil să vă gândiți că și această persoană vine doar ca să vă înșele, doar ca să obțină o anumită sumă de la voi și așa mai departe, însă voi trebuie să vă axați și să țineți cont de ceea ce vă face fericiți, fericite și să vă gândiți că banii nu aduc fericirea. Persoana care vine în viața voastră, dacă vă vrea fără bani, bine, dacă nu, la fel de bine, dar aici e clar că în primul rând trebuie să vă vindecați voi de această frică, de această teamă, da, pe care voi o aveți din toată această situație.
Percepția ta asupra situației în acest moment este că toată lumea face la fel. Toți bărbații înșeală, toți bărbații minți sau femeile, da? În funcție de dacă sunteți femei sau bărbați care vizualizați acest videoclip, aveți impresia că toate persoanele din jurul vostru, indiferent că e o persoană nouă sau e o persoană veche, este o persoană care minte, este o persoană care vrea să vă înșele, care are secrete față de voi și așa mai departe. Însă, ceea ce se întâmplă de fapt este că în prezent sunteți persoane înconjurați de iubire, sunteți persoane care aveți parte de iubire, care aveți parte de recunoștință. Persoanele din jurul vostru au înțeles ce fel de persoană sunteți și sunteți o persoană destul de apreciată. Aici este bine să acționați în consecință și să vă bucurați de potențialul vostru pe care îl aveți, să vă bucurați de aprecierea pe care o aveți și, așa cum am spus, aveți mai multă încredere în voi, pentru că se vede foarte clar că v-ați pierdut încrederea, că v-ați detașat voi și cum v-ați detașat corpul de încrederea voastră. Ați lăsat încrederea undeva în urmă și v-ați luat corpul și ați plecat undeva să vă izolați, să nu mai aveți încredere în nimeni și așa mai departe. Însă aici problema este că nu mai aveți nici măcar încredere în voi înșivă și atunci e clar că trebuie să luați niște măsuri și acționați. Voi sunteți, așa cum am spus, întoarse pe dos în această din toată situația care s-a întâmplat, însă este bine să vă reveniți la normal. Cealaltă persoană este oarecum bine, încearcă cumva să tragă pe mai departe de voi, în sens de să ducă relația la un alt nivel, să meargă relația înainte, însă dacă încă mai sunteți în relația cu această persoană din trecutul vostru care v-a înșelat, v-a trădat, foarte curând veți alege un alt drum, veți alege un alt parcurs și chiar dacă veți rămâne în relația cu această persoană, veți alege să vă detașați din punct de vedere emoțional, gândindu-vă poate că dacă vă detașați din punct de vedere emoțional, așa veți depăși mai ușor obstacolele pe care le aveți în acest moment în relație și nu doar în relație, dar în primul rând, așa cum am spus puțin mai devreme, încrederea în voi înșivă. Aici este bine să luați măsurile necesare și să vedeți ceea ce vă face de fapt pe voi fericiți sau fericite. Da? De această dată, această etalare este pentru voi la ce trebuie și cum trebuie să acționați pe mai departe. Nu ne-am referit foarte mult la cealaltă persoană, ci la voi înșivă, în sensul că trebuie să vă luați niște măsuri și să vedeți și partea plină a paharului, cum se spune, să vedeți și partea că puteți fi și persoane fericite, că sunteți persoane apreciate de oamenii din jurul vostru, că sunteți persoane iubite, că sunteți persoane care puteți trece la un alt nivel, că sunteți persoane care puteți începe o nouă viață mult mai fericită decât ați avut-o până în acest moment. Așa că, din punctul meu de vedere, aici fericirea nu se lasă prea mult așteptată, depinde doar de voi să o îmbrățișați și să o primiți în viața voastră. Da? E clar, deci pentru asta trebuie să nu mai aveți atât de multe frici, în primul rând, față de voi înșivă și să nu mai judecați atât de mult oamenii din jurul vostru. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar acolo unde vi se potrivește, chiar dacă vă supărați pe mine, încercați să gândiți lucrurile un pic la rece și să vedeți schimbări, ce anume trebuie să schimbați în viața voastră și să vă înconjurați cât mai mult de persoane, pentru că înconjurându-vă de persoane veți întâlni și dragostea adevărată. Bun, cam atâtea au fost informațiile pentru cei de la prima variantă, așa că dragostea adevărată vine și în cazul vostru, indiferent că sunteți singuri sau nu acum. Bun, și să trecem și la varianta cu numărul 2, da?
Hai să vedem și pentru cei care ați ales varianta cu numărul 2 ce vor să ne spună cărțile. Bun, păi din câte văd aici, în trecutul vostru a fost o situație unde ați fost o persoană destul de impulsivă, dar cred că toate aceste impulsuri au venit în urma a situațiilor la care ați fost provocată. Nu cred că aceste impulsuri sunt doar așa, întâmplătoare. În prezent însă văd că vreți să vă schimbați atât la nivel interior, dar cât și la nivel exterior și chiar să vă schimbați viața pentru că nu vă mai doriți să fiți înconjurate de persoane care nu caută altceva decât să vă provoace. Voi, de felul vostru, sunteți o persoană mai retrasă, o persoană care aveți o înțelepciune aparte, primită prin experiență, bineînțeles. Sunt și sunteți acel gen de persoană care, înainte de a lua niște decizii, intrați într-o introspecție și analizați destul de rece toată situația pentru a lua hotărârea benefică pentru voi. Dar n-ar fi nimic exclus aici să fiți o persoană destul de critică, dar nu neapărat cu cei din jurul vostru, cât vorbim despre autocritică. Bun. Este bine să vă opriți din a mai fi impulsivi, pentru că această impulsivitate nu va duce la nimic bun în viitor. Nici pentru voi, dar nici pentru persoanele din jurul vostru. Continuă să faci schimbări la tine în așa fel încât aceste schimbări să îți aducă fericirea. Încearcă să îți analizezi mult mai bine acțiunile, încearcă să vezi unde se află adevărul, pentru că nu întotdeauna adevărul se află la tine. Dar, într-adevăr, mintea îți spune să fii o persoană puternică, să fii o persoană care să nu te lași doborâtă de nimeni și nimic, însă trebuie să ții cont că nu trebuie să rănești, să jignești persoanele din jurul tău pentru a-ți găsi tu propria putere. Corpul îți spune să ai mai multă grijă de el, să îl hrănești mai bine sau poate că prin a-l hrăni mai bine poate să fie inclusiv poate că o dietă mai echilibrată sau ceva de acest gen, da? Iar spiritul îți spune să mergi mai mult pe calea spiritualității, să mergi mai mult pe calea rugăciunii pentru a-ți găsi fericirea adevărată, pentru a-ți găsi menirea, pentru a găsi ceea ce pe tine te face fericit sau fericită. Percepția ta asupra situației în care te afli în acest moment este o percepție destul de bună și tu consideri, aici mai degrabă aș spune, că voi vă doriți să controlați această situație din toate punctele de vedere, dar nu întotdeauna reușiți acest lucru, iar asta se poate întâmpla să vă cauzeze anumite frustrări. Într-o relație sunt două persoane, nu una singură. Ce se întâmplă de fapt este faptul că atâta timp cât voi vă doriți să dețineți controlul asupra întregii situații, aveți impresia că lucrurile merg într-o direcție pozitivă, dar din păcate să știți că s-ar putea ca lucrurile să meargă tocmai într-o direcție diferită, da? Și aici trebuie să configurați întreaga situație și să schimbați totul din
temelii. Nu este o situație pe care să o schimbați doar așa, de pe o zi pe alta, sau doar o anumită părticică din ea. Trebuie să luați acțiune în schimbarea situației, în schimbarea relației, în schimbarea propriei vieți, de ce nu? Tu, într-adevăr, ești o persoană puternică, iar așa cum am spus, ești o persoană destul de impulsivă, ești o persoană care își dorește să dețină controlul, ești o persoană care se crede atotputernică în anumite situații, și poate, da, într-adevăr, sunteți o persoană corectă, dar gândiți-vă că și cealaltă persoană de lângă voi este, poate nu întotdeauna o persoană corectă sau nu la fel de corectă ca și voi, dar asta nu înseamnă că nu poate să fie persoana cu care să mergeți înainte. Aici eu cred că este vorba de de discutat și făcut anumite schimbări în a vedea ce este bine și ce nu la relația voastră și ceea ce nu face bine relației, să schimbați și să reușiți să vă refaceți viața așa cum poate v-ați dorit și vă doriți pe mai departe. Relația ta, dacă nu faci toate aceste schimbări în acest moment, s-ar putea să te trezești la un moment dat că ești în această relație, dar de fapt ești singur sau singură. Este o singură, cum se numește, este o singurătate în doi. De asta este foarte important să analizați și să reanalizați situația voastră și să vedeți încotro vă îndreptați pe mai departe, pentru că fiecare dintre voi merită să fie fericit, merită să se simtă împlinit în relația pe care o are. Dar haideți să vedem ce altceva vor să ne mai spună cărțile în cazul vostru. Din nou, avem această carte care ne spune foarte clar că sunteți persoane destul de hotărâte, dar sunteți persoane destul de critice și uneori tăiați răul de la rădăcină, dar cumva prin răceală și cumva persoana cealaltă este posibil să consideră că sunteți prea rece, prea dură cu el sau cu ea. Aici se pare că vă gândiți deja să faceți un drum, chiar dacă e un drum mai scurt, vă gândiți să plecați undeva, unii poate vă gândiți sau unele poate vă gândiți să mergeți într-un oraș vecin, alții sau altele vă gândiți să faceți un drum mai lung. Ideea este că aici vă gândiți destul de serios să luați viața de la capăt, să faceți lucrurile în stilul vostru caracteristic, pentru că această relație de care ați tras până în acest moment nu este relația care pe voi vă împlinește. Și chiar veți face aceste schimbări și veți căuta fericirea în altă parte, fericire, bineînțeles, pe care o veți găsi și o veți câștiga. În unele situații este posibil ca această persoană să se reîntoarcă, dar să se reîntoarcă schimbată și să se reîntoarcă la voi, dar pentru foarte mulți sau foarte multe dintre voi vorbim despre o iubire nouă care va apărea în viața voastră, o iubire care vă duce pe alte culmi, cum se spune, și veți avea abundență, atât pe planul iubirii, cât și pe planul financiar, cât și pe planul sănătății, pentru că din cauza poate a stresului, poate a situațiilor mai neplăcute care au avut loc, aveți un pic o stare de sănătate un pic mai șubredă, ca să zic așa, nu neapărat că sunt probleme mari de sănătate, dar poate că din cauza stresului ați sesizat că ați început să slăbiți sau poate să vă îngrășați sau ați sesizat că anumite funcții ale corpului nu mai funcționează așa cum ar trebui și e clar că trebuie să luați măsurile necesare și chiar văd că în viitor vă gândiți să faceți toate aceste măsuri dacă nu le-ați făcut până în acest moment. Nu cred că va mai trece mult timp până să luați niște decizii destul de hotărătoare și să vă schimbați viața, așa cum am spus, din temelie, pe toate planurile.
Da? Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!